Am întârziat. Am stat la autobuz. Era aglomerat și le-am lăsat să treacă până a venit unul mai gol. Așa. Am adus asta pentru acolo. Vă mai aduc o bere? Mersi. Ai mâncat? Nu, dar nu mi-e foame. Sigur? Asta e bună dacă spun că nu mi-e foame. Bine. Meniu. Plăcintă cu mere? Eu l-am luat pe 104, că așa mi-ai spus tu. Dar dacă luam pe 66 era mai bine, că la Piața Națiunilor e trafic. Dar și cu 104 e bine, că mă las aici. Dacă luam pe 66 trebuia să mai merg pe jos și nu știu dacă nimeream, că aici a fost înainte altceva. Eu la 2 trebuie să fiu la un client și deci nu prea am timp. Îmi spui frumos așa de la început exact ce mi-ai spus și la telefon. Îmi spui cum stau lucrurile ca să știu și eu ce să le spun la oamenii ăia când mă duc. Zi. Vine Chirică la mine și zice: Neatomescule, îmi pare rău, dar vezi și mata cum s-au schimbat vremurile și nu mai sunt bani și eu am făcut tot ce s-a putut și din cauza... Cine e Chirică? Chirică este șeful de la personal. Și m-a dat afară cu preaviz. Așa. Pe 30 de ani am cărat. Am încărcat și am descărcat la cutii și la cartofi și la borcane cu mazăre și 30 de ani am fost bun și acum nu mai sunt bun? Adică, de fapt, la iarnă să fac 31 de ani. Va să zic că m-au hingherit 31 de ani și acum vine și zice: Neatomescule, îmi pare rău, vezi și mata cum s-au schimbat vremurile și nu mai sunt bani și eu am făcut tot ce s-a putut. Nu mai au nevoie de mine pentru că nu mai au nevoie nici de cartofi, nici de mazăre, nici de tăiție, pentru că au închis cantina. Gata, nu mai e cantină. Nu mai e la cine să dea să mănânci. Adică mai sunt câțiva salariați, dar ăștia vin cu sufertașul de acasă. S-a terminat cu cechimul ăsta. Am auzit că vor să le ia niște greci sau niște austrieci, nu știu. V-ați hotărât? Doriți să serviți masa de prânz, să luați o gustare sau vă aduc doar o bere? Știu și eu... Avem Bergen, Birhofen, Ursus, Tuborg, Stella, Amstel, Budweiser, Corona. Corona e 110.000. Mai aduci, te rog, o porție? Sigur. Stai că n-am terminat. Și dacă se poate să fie colț, adică așa mai crocant. Sigur. Nu, adu și mie un pahar cu apă. Perla, Dorna, Borse, Harghita, Poiana, Negri, Izvorul, Vitel, Perie. Adu-i o dornă. O dornă. Deci, chirică, mazăre, greci, nu mă interesează. În 5 minute m-am ridicat și am plecat. Am treabă. Spune cum e cu anii a 2 ca să știu ce spun mai departe. Da. Am nevoie de 2 ani pe cartea de muncă pentru ca să pot să ies la pensie la cerere. Așa și? Și am adus cafeaua și cartușura de chent. Pe asta am văzut, mi-ai arătat. Dar eu mă refer la ce vrei să faci, unde vrei să lucrezi. 2 ani am înțeles, dar ce vrei să faci, tot șofer pe TV-ul? Adică vrei șofer sau te mulțumești și cu altceva? Șofer? Și dacă nu găsești șofer? Asta te întrebam. Dacă nu găsești șofer, merge și altceva? Șofer pe TV, dar merge și pe papuc. Tată, șofer pe TV nu găsesc. Șofer pe TV nu găsesc. Te întreb, altceva mai poți să faci? Ce tot îi dai înainte cu șofer dacă eu te întreb ce știi să mai faci? Am vorbit la depou la Dudești pentru un post de paznic de noapte. Dacă e vorba doar de 2 ani... Paznic de noapte? Paznic de noapte. Bă, dar eu știu să și sudez, că eu am fost sudor înainte să fiu șofer. Bine, acum nu știu cât vă mai ajută pe mine ochii la sudură. De-aia zic. Dar înainte să fii sudor, n-ai fost cumva paznic de noapte? Ia verifică. Nu am fost niciodată paznic de noapte. E bine așa? Da, super. Pe asta pusea? Da, și adu-mi și nota, te rog. Îți mai spun o dată că poate mă auzi. Paznic de noapte la depoul Dudești. Asta am găsit. Paznic de noapte. Adică stai de la 10 seara la 6 dimineața și te uiți la televizor. Și dacă te orientezi, poți să și dormi așa pe ciupite. 2 ani, tată, e vreo problemă? Am adus și cartea de muncă. Uite. Ia-o, că nu trebuie acum. Sună la dumneata și ți-o cer eu când o să am nevoie de ea.
Mama ce face? Tot așa. Așa cum? Așa, la ea în pat. L-am mai adus sorota pe un doctor să se uite și el, dar și asta zice la fel. La fel ce? Și dăm înainte cu medicamentele alea. Sintron, Malox, heparină. Sintrom, sintrom. Pe eu cum am zis? Sintrom. Zice că am avut noroc, că e numai pe o parte și că n-a paralizat tot. Și să avem răbdare. Și dumneata vrei să te faci șofer? Păi nu mai sunt bani de medicamente și nici pentru întreținerea pe septembrie. Și vine și lumina azi mâine. Mai avem bani doar pentru mâncare. Dar dacă tu mi-aranjezi cu postul ăsta, atunci o să fie și pentru medicamente. Lasă că medicamentele le-am plătit eu tot timpul. Da, Vladuz, mă, nu pot să nu muncesc, mă. De-aia te-am sunat să mă ajuți. Am înțeles. Și cu mama cine este? Păi, dacă mi-aranjezi tu cu postura de paznic de noapte de care zici, o să plătești pe cineva să stea cu ea. Și aici? Asta ce e? Ăla e pentru maică-te, l-am luat în piață. Și am mai luat și niște țirine, că vreau să fac o ciorbă de cartofi. E un fel de aparat de masaj, dar e bun să știi, ia ia uite. Gâdire puțin, a? Ia, gâdire. Ia de mici. Îmi pun gaie cafeaua. Ce e asta? Cafeaua. Am zis să iau Nes. Eu ți-am zis așa. Vin mâine, adică azi, la Graceland, adică aici, cu un cartuș de Kent și un pachet de cafea la Vața. Cafea la Vața, că asta nu-i cafea, asta e Nes, e altceva. Păi, numai asta am găsit. Și asta are 100, n-are 250, 165 de grame. Nu, 100 litru. Și ce să fac eu cu ea? Că eu nu beau cafea și nici nu fumez. Kentul rămâne la mine. Tu iei plicul ăsta înapoi și o să cumpăr eu de undeva un pachet de cafea adevărat. Cum era să mă duc la Tita mai directorul cu o pungă de Nes? Asta e, ce să fac eu? Dacă nu beau cafea, nu mă pricep ce să cumpăr. O să iau eu de undeva din drum un pachet de la Vața. Așa, și-ți dau eu banii, Boru. Nu, dar dacă pentru un post de paznic de noapte trebuie să dai atâta ciubuc, pe cât o trebuie să dai pentru ca să te faci vatman? Ai văzut? Noroc că nu ți-a dat prin cap să te faci vatman. Da? Până la urmă, nu s-a schimbat nimic. Tot așa. Cu cafea, cu țigări. Păi n-ai văzut că e tot așa ca înainte? Nu s-a schimbat nimic, tot așa, cu cafea și cu țigări. Bun, eu acum o să plec. Dumneata te duci acasă. Eu mă duc acasă. Te duci acasă și stai frumos lângă telefon. Eu o să te sun sau mâine și spun ce am făcut. Bine. Dar nu te miști din casă. Nu. De întreținerea pentru septembrie. Pentru octombrie, săptămâna viitoare, că n-am acum la mine. Ești cu mașina? Da. Vrei să te las undeva? Eu o iau spre Băneasa. Dacă vrei, poți să te las la metro. Mersi. Nu știu. Nu e prin Unirii? Cum să o iau prin Unirii dacă mă duc în Băneasa? Da. Poți să te las dacă vrei la metrou, la Roman. Zi, te las la Roman la metrou? Nu, dă-l încolo de metro. Mă duc aici la 104.